Grota Haiducilor din Dobrogea este situată într-un peisaj pitoresc, un loc cu o istorie interesantă și misterioasă, ceea ce o face un loc incitant pentru drumeții. Istoria exactă a denumirii Grotei Haiducilor nu este cunoscută cu certitudine, dar există mai multe teorii și legende care o înconjoară. Unii susțin că grota a fost folosită ca ascunzătoare de haiduci în perioada medievală sau mai recent, după instaurarea regimului comunist în România, de grupări anticomuniste. În acele vremuri, rezistența din Dobrogea era constituită din peste 2000 de partizani, combatanți și susținători locali. Haiducii Dobrogei, așa cum s-au autointitulat, erau echipați cu armament și primeau bani și alimente de la oamenii din comunele din care proveneau. În nordul Dobrogei, grupările anticomuniste erau conduse de Nicolae și Dumitru Fudulea. Hăituiți de autoritățile vremii, se pare că la un moment dat, frații Fudulea, împreună cu alți membri ai rezistenței, s-au adăpostit în pădurea deasă, în această grotă. În dimineața zilei de 9 martie 1950, trupele de securitate descoperă grota unde se ascundeau frații Fudulea și ceilalți partizani anticomuniști și declanșează un asediu care va dura ore în șir. Securiștii incendiază pădurea din jurul grotei și aruncă cu grenade în grotă. Dumitru Fudulea reușește să arunce înapoi de mai multe ori grenadele, însă una dintre ele detonează și este fatală. Nicolae și ceilalți partizani sunt arestați. Nicolae reușește să evadeze și din închisoare, însă după 2 ani, în martie 1952, este prins și împușcat. Așa se încheie povestea, foarte puțin cunoscută, a Grotei Haiducilor și a unei mici părți a rezistenței anticomuniste din Dobrogea. O ia amețeala. În sfârșit, după jumătate de oră de mers prin coclauri, nu există traseu, nu este marcaj, nu este nimic. Am ajuns la Grota Haiducilor de lângă satul Camena, în Dobrogea. Citisem că are vreo 8 metri în adâncime, grota e în spatele meu, pe masa asta amenajată, nu știu vrea să reprezinte. Faci picnic, aici grătar, habar n-am. Ideea este că dacă toți au gândit să amenajeze scări și au betonat pe aici aleia, masa, puteau să pună niște indicatoare. Deci mi-a rupt hainele prin toți mațachinii, prin toți boscheții, căutând cu GPS-ul în mână și prima dată am ieșit undeva deasupra stâncii, că acolo mi-a arătat, până am dat de scări de beton. O să încerc să intru înăuntru, să mă echipez cu lanternă frontale ce avea și să vă arăt și vouă. Dacă am ce să vă arăt. Dacă nu, nu vă arăt. Ia. Vedem dacă mai funcționează. Bun. Asta e una. Asta. A doua. Merge și asta. Camera pregătită. Să vedem. Dacă nu, dau de bunuri ceva. Dacă vedeți că nu mai ies, veniți la Parastas. Iuhu! Peștera! Ia să vedem.
cât e de adâncă. Deci aproape că nu e chiar peșteră, e mai mult o grotă. Văd că cineva a ars lemne pe aici și o mai lăsat gunoaie, că na, suntem în România. Da, cam asta e grota de la Camena de aici. Opa, un iliac, să nu-l deranjez. Ia uite ce frumos e. Ce frumos este! Ia să încerc să-l focalizez. Oh, pardon. Pardon. Ia. Prea mult. Băi, e frumos. Sper să nu-l deranjez prea mult. Să nu se sperie. Să încerc să fac și o poză. Și numai pentru faptul că văd că este chiar și un singur liliac, ar trebui să fie protejată grota și să nu mai intre nimeni în ea. Deci nu mai spun că în afară de liliac sunt și miliarde de țânțari care cred că s-au bucurat că sunt la festin să mănânce de la mine. Deci foarte tare, nu mă așteptam. Nu mă așteptam să găsesc un liliac aici. Foarte, foarte tare. Hai să mă retrag încet. Sper că nu l-am deranjat prea mult. Ia să văd. Cu un cotlon pe aici, nu știu ce. Sper că nu-i ceva care să... Ia să-mi arăt și fața. Nu știu dacă mă văd, să se vadă că sunt în peșteră, în grotă. Aici cam atât. Deci o să ies. La revedere, liliac. Foarte tare. Scuze de deranj. Sper să nu dau vreun cap pe aici de ceva. Ia să mai vedem aici ce nu-i nimic. E destul de jos tavanul ăsta. Nici nu știu dacă nici n-aș pune filmul ăsta să mai vadă și altcineva că sunt lilieci aici. Că n-aș vrea să-i deranjeze. Cum probabil am deranjat și eu puțin. Uac! Uac! Bă, foarte mișto. Foarte fain.
Acum ce să zic, după ce am găsit prietenul Liliac, nu mai sunt așa ofticat că mi-a rupt pantalone prin Mațachini pe aici și prin pietrele astea, prin Dobrogea, pe un traseu, pe un drum nemarcat, asta e, de Lorbecăi. Și dacă ar fi să dau sfaturi la cineva să vină pe unde să meargă, la fel, aproape că n-aș ști să-i zic, pietrele toate cam la fel, pietre spunând la bucăți uriașe, munte, mini-munți întregi. Adică, cred că mai degrabă povestind aș induce în eroare decât aș călăuzi pe cineva să înțeleagă exact unde e și cum este. Ideea este că, efectiv, la grotă, din drum, hai să nu mai zic, treci printr-un fel de șa, printre doi munțișori, iar de acolo treptele coboară, nu urcă. Eu am căutat tot timpul să urc de la drum pe niște trepte, ori treptele din șaua aia, de fapt, coboară până la grotă. Are un nume frumos. Probabil cândva s-o fi ascuns vreun haiduc pe aici care prăda satele pe aici, pe valea asta. Și de acolo grota haiducilor. Bun. Cam asta e de aici. La drum, vă mai arăt peisaje de pe drum. Foarte frumos. Și să mergem pe cărări de munte neumblate, nemarcate. Astea sunt treptele spre cer. Ia să vedem un soare strălucitor, orbitor. Frumos până la urmă. Deci astea sunt treptele pe care trebuie să le urc acum. Că prin locul ăsta, segmentul ăsta, trecătoarea asta, ar fi Puntea Funiei. De ce Funiei nu știu, că e mică așa sau că e... Până la urmă nu e lungă ca o funie, nu e întortocheată, dar mă rog, cineva i-a dat numele ăsta. Ia să vedem. De aici.
Aici se încheie drumeție la Grota Haiducilor, la Camena. Am lăsat niște porclauri aici. Dar ideea în natură nu este să mergi cu mașina, ideea este să mergi cât mai mult pe jos. Așa că ne vedem când urc filmul pe YouTube. Deocamdată, la bună vedere! Hai acasă! Gata, am ajuns la civilizație.